Salut și bine v-am găsit aici la un nou episod din această serie de Minecraft. Am mai filmat încă unul, doar că am avut probleme. Pe scurt, am făcut un balcon și am făcut zona asta foarte frumoasă așa. Va trebui să mai strângem niște lemn, să așa, nu mai am XP-ul că am murit. Cred că ne chinuim de puțin 2 ore să pornim serverul și avem un invitat nou foarte special care m-a omorât. Poti? Da. Unde ești? Să te arătăm la camere. Am niște lemn. Unde ești să te arătăm? Din casa mea, sper. Uitați-l pe Poti. Da. Bun. Dacă i-au zis puțin mai ciudat, e că noi acum vorbim de pe telefon, că Discord-ul meu are handicapation. Ce părere ai, Poti, de casa mea care este încă în construcții? Să fiu sincer, al lui David arată cel mai bine. Da, bă, dar uite, bă, o să arate mai mișto. Pentru că poate că David a luat Cook Studio Online de construit pe Minecraft. Oh. Și poate pentru că măcar îmi place că David are și el chest organizat. Și poate pentru că Toxic are imaginație. Deci eu fac asta după mintea mea. Imaginație foarte bogată. Cum? Logic că dacă ei poate ceva de pe online, poate e mai frumos decât ce fac eu, pentru că eu nu iau de pe online. Sigur? Sigur. Dar gen, unde vezi pe acolo cu dirt, o să înlocuiesc cu lemn. Bun, eu o să revin după ce mai iau niște lemn și revenim imediat. Ok, oameni buni, am revenit. Haideți să facem și aici udul ăsta să-l facem așa, toporul. Eu sunt acolo și lava, ai grijă. Deci Poti a găsit lavă. Nu, am găsit lavă. Dacă vrei să o iei în poate, dacă ai. Poti, ai ceva să le spui oamenilor? Radule, poți să-ți folosesc puțin crafting table-ul? Da. Poti, ai ceva să le spui oamenilor? Acum. Eu? Da. No. Ok. I-am dat un pește, iar el a dat rotten flesh la animale. Da, se numește sclavie, dar ca să știți, oameni buni, se numește sclavie. Întrebați. Mam. Încă Cu upgrade-uri cu dăștia umbli cu. Umbli cu dăștia cu upgrade-uri. Voi auzi și să de la mine? Nu, și suntem pe video. Ce naiba? O să mor. Ok, o să încerc la editare. Help. Poti, cred că știi că dacă mori, nu este sfârșitul lumii. Da, cred că o să mor și de foame. Din nou, nu este sfârșitul lumii, nu mai... Doar că noi încă avem problema asta, că trebuie să facem niște filme mai funcționale, dar... Păi, acum, eu zic mai întâi, mai e un pat pentru mine? Nu. Ți-am zis de 10 ori. Avem moi. Nu avem moi, că vreau să sacrific unul ăla. Vezi că una a dropat ouă, vreau să văd dacă pot să iasă un pui. Ce nașpa, te-ai făcut strip mine, că nu ce-a făcut strip mine în dreapta. Eu mi-am făcut. Bă, eu mi-am făcut. Da, și mă. Bun. Ok, deci vom reveni după ce poți să taci, încerc să filmez și eu. Ok, vom reveni după ce fac rost de gles ca să punem pe aici foarte frumos. Cred că întâi o să punem sus și după aia o să punem și pe aici. Sau, nu știu, vedem noi. Revenim imediat. Iar nu se pune pauză. Oameni buni, Poti a făcut o mică greșeală cu un creeper. Mică greșeală? Avea 8 găini. O să fac ferma automată. Băi, ești... Aoleu, calmați-vă, Să te bagi în pat, să dormim peste noapte. Nu avem pat. Da, și aveam spawn point, când dădeam disconnect și se culca 2. Asta se numește puțin trișat, dar da, o mică greșeală s-a întâmplat aici. Una un pic mai mare. Poti? Care parte trebuia să o iau?
Oh, nu. Animale mai sunt în viață. Niciunul nu mai e. Toate au Nici murit. eu nu cred că e mai mult. Toate. De ce te duce la animale? Ce ai nevoie de la animale, potoașcă? Că nu înțeleg. Vrei să-mi omori animalele? Cât am stat să iau pe fiecare în parte, deci nici nu știu că m-am chinuit cu lidul să le iau. Nu, nici nu avem sidul și căcat. Ok, haideți că mă duc după Poti acum și vom reveni după ce l-aduc pe Poti înapoi în bază. Da. Oameni buni, poate facem rost de un câine. Unde a fugit? Cât am... Câine? Nu, n-a vrut. Ah, ce nesimțit. Da, o să revenim imediat după ce îl găsesc pe Poti. Așa, vino. Oameni buni, Poti a găsit cea mai șmecheră oaie dintre oi, adică una roz. O să o numesc din coaie. Vino cu mine. Ba nu, va fi cea mai șmecheră dintre oi, asta e numele ei. Ok, eu zic să o păstrăm în casă. Deci în casă. Cea mai oaie dintre oi. Pune-o în casa mea dacă vrei să o pui în casă, că a mea are uși. Păi da, să stea safe, să stea safe. Vino cu așa, vino cu mine. Așa. La cum e casa mea, nu cred că stă prea safe. S-a spart și gardul, gen, sau doar S-a rupt lidul, s-a rupt. Stai că o lega de gard, stai că o leg de gard aici. Că nu pățești. Nu, ok. Leagă aici, Gata. Tu, stai, ai shield? Ai shield? Am adoptat-o. Da. Ok, hai să luăm. Îți facem un pat roz. Nu, vreau eu. Unde e? Dăm. Îți facem pat roz. Îți facem pat roz. Am luat. Ia-o. Deci îți facem pat roz. Vreau luna ca să fac un pat roz. Ok. Yes! Dă-mi înapoi, fă. Hai să mănânc niște mâncare. De unde e mâncarea aia? Am niște animale pe drum. Trebuia să le aduci! Nu, glumesc. De fapt, nu știu, le-a găsit de la un lup. Aha, da, nu știu cum să minți. Ok, bun, dă-mi aia. Da, chiar nu știu să... Ok, ia. Bă, Okay, eu am făcut rost de multă mâncare, adică am 8 de-astea de vacă, 6 de pui, 4 de porc, adică eu stau bine. Bă, am două ouă. Hai să vedem dacă ies găinuși. Da, mai întâi trebuie să luăm gardul. Trebuie să facem gardul, că încă e distrus. Da, e distrus. Da, avem nevoie de gard nou. Haideți să lăsăm. Ok. Pat. Cumpără gard de la magazin, du-te să cumpăr gard. Da, cumpăr gard. Da, mi-am bubuit un creeper în cap. Da, am uitat să vă zic că i-am bubuit un creeper în capul. Nu, din nou, nu atunci, din nou. Frumos. Dar haideți să mai punem aici, că am mai văzut că mai am eu niște gles, să mergem să punem aici pentru căsuță. Ok, sempre mă puțin la ce nu vreau să fac asta. Astea le pun, bam, așa o să arate. Și astea le pun așa, bam, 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 frumos. Haine. Dar cineva pe Discord sau nu? Sunt curios dacă pot să fac o chestie, oameni buni. Am delay. Și Trebuie să fac ceva repede. Trebuie să fac niște setări de hacker. Ca să mai am delay. Gata. Gata. Mamă, ce hacker ești, Poti. Ok, așa punem. Și haideți să punem aici gles. Yes! Uite, bă, altă formă. Ai și Andrew. Andrew, nu. Ok, vezi că vin cu patul roz. Te culci la mine? Patul meu, asta e casa mea acum, copile. Vrei să dormi? Culcă-te pe balcon, culcă-te pe balcon. Voi știați că tocmai ce-am găsit o mine care duce la alte pat cu mine și nu știu dacă și-am verificat-o doar pe prima, ce nu, din alea pat am verificat se roșii. Eu cred că mai important... Eu cred că mai important e că Poti se culcă pe podea. La balcon. La balcon. La balcon. Pe balcon. Pe balcon. Pe balcon. Da, oameni buni. Suntem niște pro player de Minecraft. Ok, și va trebui să mai continuăm aici. Și asta o să facem cât punem pauză, dacă se poate să vorbim și noi pe rând. Ok, deci când o să avem unul e... Nu Bun. știu care. Slime, bro, ăla e slime.
Deci, oameni buni, am revenit, am stat, m-am aproape un stec de lapis lazuli. Bă, dar putem să vorbim și noi pe rând ca niște oameni normali? Bă, da, pe bune cu potii! Perfect. Ce? Putem să vorbim și noi ca niște oameni normali și pe rând? Am o întrebare. Vă pasă de ăstea de squid? Că unul a murit fix în fața mea. Acolo se spawnează squid-uri. Nu, unul a murit fix în fața mea. Păi da, dar tot se spawnează squid-uri acolo. Da, știi? L-arunc în lac. De acolo. Nimeni nu vorbește ca să ceapă o toașcă random care se apucă să vorbească. Da, adică eu încep și o filmare așa să zic ce am mai făcut și începe potoșcă. Squid. Ok, haide, încep. Deja suntem pe filmare, lăsați-l pe potii, oameni buni, e mai prăjit un pic. A, da, și se culcă pe balconul meu. Da, mă, pe balcon. Căinușă! Ha! Mai culci, că deja e zis, bă, ce naiba, dacă mai E și găina! Îmi place că acum e dimineață și asta e partea proastă. Radu, uite-te în spate, la mine. A, da. A găsit și un emerald, poti, bine, l-a găsit în mina lui Odad. Îmi zici și mie unde e aia roz? Oaia roz e la mine aici, doar că nu are... Da, i-am luat luna ca să fac un pat. E fi frumoasă. E fi frumos. Place că pe Java arată tot că e alb, dar că e roz. E fac că roz. Dar că pe ăsta, pe... cum îl cheamă? Pe Bedrock arată gen... Da. Ăsta... Culoare. Gen roz, știi? E chiar mișto, da? Ok. Baby chicken, în spate, vezi că am făcut... Unde ți-e lead-ul, Davide? David, dăm lead-ul. Da, ăla e ăla care l-am făcut Baby eu. chicken aici, la mine. Baby chicken. Ok, am adus oaia în țarc. Un baby chicken, uite aici. Baby chicken? Se crește mare, micuțul meu. E care l-a scos tot. Da, e ăla, eu l-am crescut. Ba, da, eu sunt tatăl lui. Marș, mă. Eu sunt aici. Atunci, și o să urmesc pe asta, o să urmesc, da, nu știu. Aș vrea să găsesc o vacă care să o numesc Betsy, pur și simplu. Acest puiuț mic, care eu sunt taică, Nu să aici, se vine pe știe. aici, dă-o pe aici. Știți că avem poartă. Bă, ești prostă. Bă, lasă-mă cu taică-su aici, ia dă-te, mă. Lasă-mă cu taică-su. Dă-te, mă. Hai, tati, du-te acolo, da, bravo, uite, vezi ce deștept-i? Eu nu, mi-ai dat totul mie, aici vine cu asta, ți-l dau. Stai aici. Oameni buni, ce e aici, e party. Parte. Da, am mai făcut rost de chestii. Deci acum sar pe patul lui David ca să ne iau fall damage, că mă urc pe casa lui. Da. Mă duc să fac un shovel, da, și cred că mi s-au făcut, da. Uitați ce gay poate fi poti. Și gol. Nice. Ok, bun. Auzi, eu, știi? Deci etajul ăsta de sus e al meu, Radule. Nu e al tău, asta e toată casa mea. Nu e al tău, cum adică al tău? Cum adică e al tău? Nu te înțeleg. E al meu? Acum e al meu, copile. Ba nu, Și noi sunteți pe mortă de nou. nu e niciun al tău. Ba, nu, acum. Tu cum am folosit și furnizurile? Nu, te rog eu, nu. Ok, oameni buni, o să mă mai pun să mai fac niște gles, îl mai colorez, mai umplu pe aici și ne revedem imediat. Bun, oameni, am revenit după mult chin. Da, ce vreau să... Ai pierdut cumva toți copacii? Nu, am murit în Bă, dați acum care pentru că sunt Bă! Păi stai să
să-mi iau itemele. Și după Clip, no man's clip. Deci, haideți să ne facem aici No man's. Aici, geam. cum n-ai vist să face paper-ul? Că am uitat. Ha, nu mă gândești cu șpeg. Cu talent se face paperul. La fix. Mamă. Vezi că e un zombie la tine în casă. A? Ce? Cum? Nu la tine, la David. A, m-am speriat. Mă întrebam eu, cum n-ai vrea să fie la mine în casă? Toașcă, dar tu știi ce mi-a pus eu storii de astea șmechere? Pot să fac 360, bum! Vrei să ajut? A, nu. Uitați așa, o să ne mai Bă, trebuie. dar la mine vin zombie și n-am pus să dau, că voi nu vă băgați azi în pat. Atunci... Mi-a ajuns la fix, mai trebuie încă unul. Mai trebuie să mai strâng. Ok, păi Ok, haideți. băi, bagă-te la culcare. Da. Haideți la somn, oameni buni, noapte bună. Dar mie nu mi se salvează spawnul, nu mi se salvează pentru că am slaburi pe lângă pat. Ce faci? De ce pot să fac? Tu vrei să mă neci? Oh, what? Ce s-a întâmplat? Ea își încearcă să ne nece. Ce? Deci nebunul ăsta vrea să mă nece când dormeam. Ce? Acum. Ce-i mine un schelet? Uitați-vă! Eu aici am. Ești pește! Vezi că eu ground aici. Ia! Come here, pushback. Come here, pushback. Oh. Oh! Din greșeală. Bă, pot, am level mare. De fapt nu am level mare, dar am level. Poti! Cu ăsta. Gata, nu mai am. Sugar game, pushback. Nu, prostul ești tu. E că mai și-o She can clap with that one pen, they don't want that fish. Oh, God, ce prost! David, uite-te la inventarul tău, da? Uite-te doar la inventarul tău, da? Uite-te de că A, vreau să-ți arunc un pickaxe. Poftim. Nu! Deci în apă. Ce se întâmplă? Salvezi un squid de la că vrea să... Băi! Au, bă! O să mă... Haide, dai. Mai am 3 inimioare, 2 inimioare jumătate. Băi, nu vreau să-mi pierd level-ul și itemele. Băi, nu e ăsta. Și nu mi se salvează spawn-ul. E douchebag. Upsi, ioink! I-am vorbit! De ce vercișul lui Ivan la tine? Tatăle! Dacă era o lapă! Ok, și am revenit din nou după mult timp. O să iau să se facă glasul ăsta de aici. Ești lemn, nu? O să rămânem fără mâncare din nou. Înainte să Pot să termin. iau un bășcut? Da, nu. Poți să iei băci, că e băci. Da. Avem băci, eu poți să iei ca și... Avem. Avem respect de la băci. Nu. Ok. 16 glass. Nu mai vreau. Ok, cât asta se face, noi să mergem să mai punem aici. Așa, bun. Am făcut și zona asta și acum va trebui să mai punem cu paint glass pe aici. Ok.
Facem paintless. Nu. Uf. Ok. Voi ce faceți acum? Termin casa, Îți termin Eu casa. strâng lemn ca să-mi fac casa. Tu unde ți-o faci? Eu? Da. Nu știu, pe lângă casa ta nu știu ce faci pe aici. Ok, va mai trebui să mai punem pe aici cu gems așa, dar că acum s-a terminat și episodul și noi ne vom revedea pe data viitoare. Pa!